Bravo! Al clopotelor cânt, că vine, vine iară, Hristos pe acest pământ. Tânărul grai cu mult halai, vine din cer haleluile. Tânărul grai cu mult halai, vine din cer haleluile. Ce să fac crai prea înalte, că nu știu în care parte, când în oraș am ajuns, steaua noastră s-a ascuns, care urma pe Hristos spre Ierusalim în jos. O, frate, nu te trista că ea se va arăta sau așa de nu va fi, așa noi ne vom gândi. Vom întreba până rău sau chiar cu băiatul Iisus. O, frate, rău tu gândești, ca din el să izbitești, au, nu știi că acela vrea răul lui Dumnezeu? Ce cuvinte tu îmi spui? Ce vorbești? Aceasta nu-i. Și chiar, frate, nu mă crezi? Hai cu mine ca să vezi. Mergeți voi eu fie acasă, că de nimic nu pasă să merge, dar să intrăm pe Iisus să-L întrebăm. Dar tu intră înainte și întreabă înalt părinte, unde în acest oraș Iisus și-a găsit să lași? Altfel eu o să gândesc, mai bine să nimeresc. Nu te tot gândi așa, vină numai și-o intra. Ofițer? Poruncă pe la Ce veste de rost de bine? Pot să aflu de la tine. Anunțată împărate să rămâne din acetate trei, crea sus din gramul și pe cine de cătere. Nu știi să răspunde de la cine să acest lucru, la asemenea de mare nimeni de răspunde. Prea noapte, părate, venim la tare pe alta, a ta împărăție, cu o mare bucurie. Ce bucurie așa mare face la mine întrebare? Când de acasă am plecat, steaua nu s-a arătat, pe cerul se inat, iar aici când am ajuns, steaua nu ni s-a ascuns. Drept este că s-a născut un fiu ceresc în acest ținut? Ce vorbești, doar ești beat, așa că te împărat? Ce față dumnezeiască poate aici să se nască? Aici în ținutul meu singur împărat sunt eu. Înțelegem-o bine, că nu te căutăm pe tine, noi vrem și întrebăm de ce răspunde cu nu te știi că ne-ai cunoscut. Unde acesta s-a născut? Ce... Ai rău și fără de minte, tu de acum, de dinainte, că de asta avea mână pe loc de fapt, tot țărână. Te rog stai puțin, că te mâini întreba că în acest ținut Domnul cele s-a născut. Te rog, pleacă în drumul tău, nu mă turbura tineri, nu dați face tulburare cu a voastră întrebare. Vezi, omule, nu ți-a spus ce om avea pentru Iisus cu acest tiran viclean lui Hristos, mai dușman? O, dar tu te amăgești, de așa prostești, vorbești. O, doar te tem de el, de un om slab și mișel, lasă-mă eu să-i vorbesc, eu să-i spun, să-i povestesc, că tu ai inimă slabă, ești fricos ca și o babă, dar eu pentru un crai ceresc și viața mi-o jertfesc. O, iroade luminate, te citesc că pe un împărat, ai și tu cinste să-mi dai mie ca și unui crai. Ceea ce întreb de la tine să-mi spui răspicat și bine. Cu acest cuvânt grăitare pe mine m-a rănit. Tu ce ai spune iute și înaintea mea, tu du-te, spune ce vrei să încerci, înaintea mea să fie. Despre Iisus cel Mare facem la tine întrebare, ca să ne faci cunoscut unde acesta s-a născut. Ce tu de insurubel, ce mi te lingușești? Aici la mine ai venit să-mi spui că s-a născut Iisus în acest ținut? Nu știu, nu s-a auzit din afor, nu s-a pomenit ca aici să se nască un crai de viță cerească? Din a fost, acum este. Și-ți vestim această veste și prin 2-3 călăreți tu calea să ne o arăți. Ozea, nu știu ce va să fie cu această prorocie. În țara mea împărătească ce părea vrea să se nască? Mi-aduc și eu aminte niște prorocești cuvinte. Va știu foaia, va știu locul. Cum spunea Balaam prorocul, că o stea așa vestită este prorocită. Nu atât mă necăjiți și la mine toveniste, v-ați găsi undeva pe Iisus, Sfinția sa. Să vi să mă închid și eu ca unui Dumnezeu. O, iroade tiran mare, zici că-i vei da închinare, dar dacă așa gândești, de ce așa aspru vorbești? De ce te arăți mânios când întrebăm de Hristos? Mă rog, așa se cuvine, ce duce armat că ține, ca să știe oricine că sunt crai cu împărăție. Auzi, nu mai vorbește, unde viclenește, mergi, vorbește cu asprime, vitejește pe uțime. Dar pentru ce îndrăznește de ei se fătănicește? Tu, Iroade, ce gândești pe cei Dumnezeu? Și tu nimeni și rău, vrei să tai pe Dumnezeu? O, vai, luna, stelele, soare, fie-ți mie ajutoare, uite soare și să vezi până capul eretez. Pe răsabiuleacă, să ești puțin de înteacă, fierul acesta ascuțit, îți va da ție de sfârșit. Pentru vorba blestemată, urât mie aruncată, haide numai lângă mine, să-ți arăt cine de mine. Ce a zis, mă, dacă i-ai spus lui Irod despre Iisus? O, frate, ale lice tiranul la vei, de la gata să vă taie pe aici capul să-mi tane. Și ce se ție, împărate? Tu te lauzi că nibază? Să ferească Dumnezeu să nu scoți abia eu, că deloc sângele zbor. De ce ne-am cu celălalt nume, să nu-ți mai aude nume? Atâta tu să mai fii pe pământ să minte ție, atâta tu să mai trăiești, iroade de acești.
Că acum nu mi-e frică, deși am armată mică. Că eu și cu acești doi suntem gata de război și locul sub tine a plânge. Vom vedea cineva în Dar de ce te sprijinești craia, mărătuce? Ei, în mână nevenit, te-o juca cum n-ai gândit. Ce tu pe Iisus ulești și pe Lui clevetești. Dar să știi aceea vine, acela-i Domn peste tine. Bine, știe ce lucra și noi voi lăcrima, poruncii voi la spre moarte să facă pași. Vine oastă mare să dau o poruncă mare. Deodată la mine de o săbi, o grămadă, ca să fac o vitejime, să dai pruncii peste 1000, ca și Iisus să te taie în această cruntă bătaie. Ei, frate, că nu merge așa, după socoteala ta. Ce vrei tu, tirane nimeni? Calicule, vai de tine! Pe Iisus vrei să omori? Mai bine tu acum să mori, căci tu, tirane rău, vrei să tai pe Dumnezeu. Dacă sunteți crai vestiți, cum pe nume vă numiți? De vrei roade să știi noi suntem cei trei, clar, crai vestit Baltazar, Melchior, Caștoar. Eu Irodul mă numesc. Tu, Irodul, te numești Și coroană dăruiești, și coroană dăruiești. Tu Baltazar mă numesc. Tu Baltazar te numești, și cu aur dăruiești, și cu aur dăruiești. Eu Melchior mă numesc. Tu Melchior te numești, și cu smirnă dăruiești, și cu smirnă dăruiești. Eu Gașpar mă numesc. Tu Gașpar te numești, și tămâie dăruiești, și tămâie dăruiești. Ne cerem scuze, Gașpar lipsește. Da, eu fiu locul, așa, felicitări. Eu sunt Uite, improvizat. din partea organizației pentru colindători 15 ani. Wow, mulțumim frumos. Doamne ajută să vă țină Dumnezeu în Anul viitor mai pregătiți, mai să dea să treacă criza, să facă titlul. Iepurașii să vină